intensitatea sunetului este de 78 de decibeli. Am coborât la o zonă mai zgomotoasă, suntem în Colegiul Național Alexandru Lahovari. Aici intensitatea sunetului este de 94 de decibeli. A venit să cred, deci ce ai făcut? A venit într-una la ora 8, deci că am așteptat vreo jumătate de oră după el. Conversațiile între două prietene. Intensitatea sunetului este de 70 de decibeli. Dar dragul și de ambițios, fraților, Ne aflăm la Biblioteca Județeană, unde înregistrăm aproximativ 40 de decibeli. Am de praf. Intensitatea în cameră este de aproximativ 40 de decibeli. Dacă înainte intensitatea era de 40 de decibeli, pentru a face o simplă prăjitură, intensitatea va crește cu aproximativ 30 de decibeli. După cum ați putut observa, intensitatea era de aproximativ 80 de decibeli, ceea ce e foarte mult.